Obligate de situația din clasament, Sportul și Chiajna au trecut peste tatonare și s-au înfruntat într-unul dintre cele mai spectaculoase meciuri ale campionatului. Dobre a ratat prima ocazie a meciului. A tras puțin pe lângă după o acțiune a lui Ferfelea. Tot Dobre a irosit încă o ocazie pentru Studenți la jumătatea primei reprize. Sportul cu ratările, Chiajna cu golurile. Oaspeții au marcat la prima oportunitate pe care au avut-o în finalul primei reprize, când Mihalci a pus capul la centrarea lui Vlad Munteanu. Oamenii lui Săile au început mai bine repriza a doua. Târnăcop abia a intrat pe teren, a tras peste din poziție ideală. Bozga a avut un gol anulat în minutul 53 pentru un offside discutabil, iar Ghinga a primit al doilea galben după o ciocnire cu mamele. În inferioritate numerică, Sportul s-a trezit la viață. Lungu a egalat cu un șut de la marginea careului la o fază la care Ferfele era în offside. A început sarabanda rătărilor la poarta Sportului. Șutul lui Vlad Munteanu a fost scos de Popescu. Portarul gazdelor l-a oprit în extremis pe Vali Badea, scăpat spre poartă, iar Salem n-a nimerit ținta după o combinație cu același Badea. Studenții au marcat că nu se mai aștepta nimeni. În minutul 91, Ferfele a făcut 2-1 după o acțiune lucrată de Nistor. Nu a fost însă scorul final al unui meci de infart. La ultima fază a partidei, portarul Sportului Popescu a gafat, iar Radu a egalat la 2 și a adus un punct mare pentru Concordia Chiajna. Când e un gol în ultimele secunde, de asemenea manieră, nici nu știu ce mai, n-am cuvinte. Supărat pe jucători? Supărat și pe ei, pentru că au și ei partea lor de vină. Am controlat prima repriză, dar nu am avut o atitudine corespunzătoare pentru a câștiga. Fotbaliștii de la Chiajna intră în 2012 fără antrenor. După egalul din regie, 2-2 cu Sportul, Laurențiu Diniță a anunțat că își încheie aventura la prima echipă din cariera sa de tehnician. Vreau să mulțumesc și eu conducerii, că a avut încredere în mine până acum. Vreau să le mulțumesc jucătorilor și mi-am anunțat deja demisia. Eu de începând de astăzi nu mai sunt antrenorul Concordiei. Concordia Chiajna este a șasea echipă din Liga 1 care va schimba antrenorul în acest sezon. Diniță a fost rugat de jucători să rămână, însă a anunțat că nu se va răzgândi. Este important să vină altcineva și să facă poate mai mult decât am făcut eu. Viorel Moldovan și Laurențiu Regencamp sunt antrenorii aflați pe lista posibililor înlocuitori ai lui Diniță.